Am observat noi acum, muzica reggae în București este ușor de asemănat cu plăcuțele bilingve din zona Harghita. Ați văzut că este muzică bilingvă. Bună dimineața! Bună dimineața! Și dimineața. E tot cu steag. Neața, bine ați venit! Da, nu iese cu iese. Avem steag de la roșu, galben, verde. Da? Da, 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 poate ne interzic și pe noi. Bă, mă bucur că ați venit. Acum două săptămâni am avut un material interesant la televizor. Am văzut. Ați văzut? L-am postat și pe El Negru și pe Republica Verde pe Facebook. Ziua oficială, mondială, ziua lui Bob Marley. Și foarte mulți români, culmea, de pe stradă, deci noi nu i-am ales, știu lucruri despre Bob Marley. Nu ți se pare ciudat? Bă, nu mi se pare ciudat, cumva eu tot vorbesc despre asta, că Marley a generat dincolo de faptul că el știa toate muzicile alea și a generat un stil muzical, da. În conștiința masterului, nu vorbesc de cunoscători, de consumatori, neconsumatori de muzică specifică, a generat un vibe care
e legendar cumva, adică e mai mult decât muzică. Da, e da. Ceva social, a mișcat și în ultimii 200 de ani nu cred că s-a mai născut vreunul din ăsta. Tare băiat. Chiar mi-am dat seama. De ce? Pentru că am observat diferite clase sociale în material, oameni din diverse zone care s-au... Da, am văzut bine, lumea mai fuge așa, am văzut pe stradă, fugeau imediat. Toți fug, asta din cauza reporterilor. Asta e cu fuga, cu... Noi avem reporteri foarte urâți și miros urât. De-aia fug, dar... Nu, glumesc, desigur. Tributul Bob Marley, din nou, fabrica. Din nou, fabrica a șaptea ediție pe care o organizăm noi. Cumva în fiecare an ne-am obișnuit să facem asta pentru că simțim nu neapărat că e... Adică nu suntem sectanți, știi? Am înțeles. Nu e chiar așa. O să cântăm jumate românești, jumate, cum ai zis tu, da. Bob Marley și cam asta e. Ne întoarcem din nou în fabrica, n-am mai fost de mult acolo. Foarte bine. Bine, un an de zile n-am mai cântat, așa că vă așteptăm cu mare drag acolo. Pe 22. Și pe 23 la Galați. Ah, foarte bine. 22 și 23. Ce, vrei să spui ceva? E, sigur vrea să zică ceva. Tu ești backing vocal, tu să zici doar pam pam. Pam pam. Când te vrea și tu normal? Normal, ce vrei să spui? Păi uite băieții ăștia, uite-te un pic. Băi, zici că sunt pian. Ei, uite, sunt rechemani urbani, iată, păi, o poză. Ei sunt, băi, manechin de reggae, domne. Niciodată n-am știut cum se îmbracă o fată în stil reggae. Oricum, nu e cine știe ce. Păi, ori cu turban, ori cu leopard. Okay. E ok și așa. Există turban și la fată, să știu. Da, Erica Badu stai la fată. Am înțeles. Deci doamna aia. Am înțeles. Băieții, super. V-ați îmbrăcat să știu. Okay, super. No? Da. Mai învăț. Bă, la partea cu căciul, nu mai vorbim de faptul că acum 5 ani, când unii purtam căciul, ziceau ăștia defecții de modă. Cum le zicem, analiștii de modă, ziceau că nu se mai poartă căciulă, tipule. Nu se mai poartă. Ei ziceau că nu se poartă de 3 ani. Deci acum 5 ani ziceau de 3 ani. El la dracu, peste un an de zile, Ashton Kutcher era în toate revistele majore cu căciul. Acum ce să zic, a copiat de la noi? Nu. Da, tu acum chiar te aștepți ca o echipă de reggae să fie, să știe cum să îmbracă ăia, ce fac ăia? Nu cred. N-are nicio legătură, oricum sunteți super cool, îmi place de voi. Fabrica 22, 23 la Galați. Doamne ajută. Avem un material interesant.